Ei, hey, o guys, strada-i funii mei, nu doarme și bine ați venit la un nou episod din seria Punct pe muzică. Ce mai faceți? Cum mai sunteți? Am revenit pe canal cu o nouă reacție de album. De data aceasta reacționăm, după cum vedeți, la Bully Bașă de la Rava. A lansat Rava mult așteptatul album, de care sunt mega curios. Astăzi e oficial un an de la lansarea piesei Giuleș Crângaș, piesă pe care o știți și voi pentru că a fost mega hit, și de la piesa care l-a propulsat pe Rava, cumva boom-ul lui în carieră, la un an distanță a lansat album. E wow și sunt mega curios de... Cumva să facem o comparație, bine, e și Giuleș Crângaș pe album, dar cumva să facem o comparație între piese și să vedem evoluția lui de la piesa asta până la un album întreg. Sunt mega curios, am văzut și trailerul, m-a spart vizualul. Așa că haideți să nu mai lungim, are 16 piese, 50 de minute, deci trebuie să fim foarte atenți. Începem cu prima piesă, Bully Bașă, la care avem și clip. Deci haideți să începem cu clipul, zic eu, nu? L-a lansat acum, la 12 noapte, are deja 6.000 de vizualizări într-o oră, ceea ce e wow pentru Rava, e foarte bine, nu mai pierdem timpul, dăm cu intro-ul și anume Bully Bașă. Let's go! Prin ce ai ajuns, că ai un nume, că ești cineva, că ai talent, că nu, de asta stau cu tine, asta e egal cu zero, vrei să fii și ultimul boschetar. Adică eu chiar am stat cu tine de la început, când n-aveai nimic și... Cum le face să întreabă lumea, dar nu niciun răspuns? Pizdu stau și scriu toată noaptea, dimineața apus. Ochii dați peste cap într-un an, fiica tu s-a distrus. Ochii dați peste cap într-un an, fiica tu s-a distrus. Nu mai pot să dorm, babastile, am ajuns să am spasme în somn. 19 și mor, calibru de don. Am o rastie acuratețe, pot să te omor. Tac cu frații mei trag, n-ai cât de parpalac. Tac cu frații mei trag, n-ai cât de parpalac. Tac cu frații mei trag, n-ai cât de parpalac. Tac cu frații mei trag, n-ai cât de parpalac. Tot ce faci parfum, bufă tare taifun. 16 piese album, Bully Bașă. Tot ce faci parfum, bufă tare taifun. 16 piese album, Bully Bașă. Go, Bully Bașă, out now, everywhere. Frumos, frumos intro. Mi se pare că a avut fix vibe-ul ăla de intro care trebuie. Piesă produsă de către Marcu. Ok. Mixat și masterizat tot albumul, mai mult ca sigur, de către Luca. A sunat foarte bine intro-ul. Mi-a plăcut și vizualul. A avut niște bucăți din teaser. Și asta mi s-a părut tare că... A dus tot albumul Bully Bașă, mi se pare că l-a dus într-un concept foarte, foarte mișto. Acum să vedem cum sună restul albumului. Ca intro mi-a plăcut super mult. Deci a început în forță, am intrat în filmul lui. Continuăm direct cu Cocaină, împreună cu Dani Coca, Armin, Ravizval și After Party. O să-mi fie mega greu pentru că nu prea le știu vocile băieților, gen for real. Nu prea o să-mi dau seama care-i care, deci dacă o să încurc... Eu o să încerc să-mi dau seama, da? Dar dacă o să-mi curc, să-mi scrieți în comentarii. Începem. Cocaină, wow. Ok. Oh, yeah, yeah, yeah. 4226, Oh. Codino Star. Oh, yeah, yeah, yeah. Frații cu mine băgăm cocaină. Oh, 4, 2, 2, 6 și se termină. Oh, am o pi de bună și malină. Oh, frații tu bați cu pete pe retină. Eu intent să spăl că știi că nu mă duc la zdu. Nu fac rău, doar produc. Să spăl că știi că nu mă duc la zdu. Nu fac rău, doar produc. Se plăreți, nu mă doare ea.
Că dame cu talente muzicale, yeah. Agață negru, dar știi că îți dăm culoare, yeah. Mă banițează pe canajul la răgoare, yeah. Trage fătare din rocă, îmi suge pula, îi dau pasă lucră. Patrului 26 e vorba de stofă. Ești tare în pulă, dar cază pe strofă. Se fute, se rupe. Bine până acum. Beat-ul mă rupe rău de tot. Deci și la Buliba și la intro mi-a plăcut maxim. Sunt curios cine a făcut Goldino Star. Bine, eu am și am salvat postarea de la SIC cu producers. Deci Goldino Star pe cocaină. Bine, rău de tot, fin, finuț. Îmi place că nu mi se pare că se duce atât de trap albumul ăsta până acum, ceea ce ok. Una nu vrea să asculte, își rupe gura, dau drumul pe frunte. Vede la semafor că facem curse. Vede la semafor că facem curse. Frații cu mine băgăm cocaină, yeah. 4, 2, 2, 6 și se termină, yeah. Am o pidă bună și malină, yeah. Frații tu bați copete pe retină, yeah. Vântem să-ți spăl că știi că nu mă duc la zdu. Nu fără doar produs să-ți spăl că știi că nu mă duc la zdu. Nu fără. Deci, ăla a fost Rava de mai devreme. Pe refren, nu cred că e Rava, dar ăsta e Dani Coca, da? V-am spus, nu sunt sigur care-i care. Pe Dani Coca l-am ascultat doar pe Akana Janes. Și așa ți-mi minte că-i suna vocea. After Party, chiar nu știu cine e. De fapt, e sigur din 4226, dar nu l-am ascultat până acum pe vreo piesă. Oricum. Pe ele cu dinero n-ai să înțelegi niciodată nivelul. Abalan și haza, un coca la nazuri și roșu pe obraz. Niciodată nu-mi strea, știi că sunt în extaz. Că mă bubui un bas, în gură i-am lăsat acus de ananas, yeah. Hold up, cu brigada în spate facem o lap, yeah. E ora, când bibizele și moria, yeah. Hold up, cu brigada în spate facem o lap, yeah. E ora, când bibizele și moria. Yo, yo. În cartier, în malină, praful și-o pis de la hotel. Dau cu de bata mea plină de fier. Să dădea pulele, frică de fier, yeah. Am o pungă plină, bine pe drum o să vină. Ghetul meu este pe stradă, în șatră, pentru familie. Știi că fac o primă, yeah. Nu prea mă gândesc câți au banii tine. Că sunt perfect, am o păstrată. De când trăiesc, lumea mă-ntreabă cum reușesc, yeah. Lumea mă-ntreabă cum reușesc, yeah. Mine băgăm cocaină. Nu, cred că era va și pe refren. Ăsta a fost Armin. Bine de tot. Bine de tot. Și nu țin minte Armin. Am ascultat vreodată Armin. Cred că tot pe Akana Janes. Dar aici super, super de... 4, 2, 2, 6 și se termină, yeah. Am o pidă bună și malină, yeah. Frații tu bați copete pe retină, yeah. Vântem să-ți spăl că știi că nu mă duc la zdu. Nu fără doar produs să-ți spăl că știi că nu mă duc la zdu. Nu fără doar produs. Brigada capul e măr caplu, tot te bate între stiluri exact ca Naruto. O lectă cu banda cu... A, deci, mă scuzați, ăsta e Coca. Scrieți-mi în comentarii la piesa Cocaină o ordinea lor, pentru că nu... Deja am pierdut rândul, dar... Că știi că nu mă duc la zdu. Nu fără doar produc să-ți spăr. Că știi că nu mă duc la zdu. Nu fără doar cu brigada capul e măr caplu. Tot te bate între stiluri exact ca Naruto. O lectă cu banda cu un semi-auto. Nu avem carne, dar ne vezi în autoturism. Păi ce fac eu am promis. Ui pe ce ne urlă bis. Stilul meu necompromis. Ai tras după mine, știi că ai da mis. Jucării multe pentru mascați. Timp deja unde parcați. N-aveți cum să ne filați. E prea greu, o dăm între frați. Jucării multe pentru mascați. Timp deja unde parcați. N-aveți cum să ne filați. E prea greu, o dăm între frați. Dacă sunt filme le fac, multe droguri ca să pot să mă scap. Dacă am salvare depinde de prag. Unul la unul, gen unul la sută moral. Obțin o avere, dar e dus
viață de naș. Prea multe file cu mine e orar. Timpul n-ajunge să mă facă praf. Alunecat dintr-o criză de psih. Prea mici pe lângă noi sunteți nimic. Toxic produse, prețul lor e chimic. Rândă de oțel, nu sunt așa liric. Intim de fel, dar te fost doar cu sii. Ți-o furpăninia, durere, inimii. Intim de fel, dar te fost doar cu sii. Ți-o furpăninia, durere, inimii. Frații cu mine băgăm cocaină. Patru, doi, doi, șase și se termină. Am o pi de bună și malină. Frații tu bați copete pe retină. Fiat să spăr că știi că nu mă duc la du. Nu fă rău, doar produc. Să spăr că știi de ce că super? Nu mă duc la du. Nu fă rău, doar produc. E superbă. Deci piesa Cocaină o e foarte bună, dar bucata asta de după tot din refren e superbă. Mi-a plăcut rău de tot. Ok, deci până acum două piese am ascultat și două piese sunt chiar foarte bombă. Mi-au plăcut amândouă. Îmi place foarte mult alegerea beat-urilor până acum. Hai să vedem. Lucifer. Lucifer. A produs-o... Da. Cum se pronunț? C.G. Raul, probabil. Lucifer, let's go! Și banda trebuie să știi să faci mai mult. Uite, pe bine în ochii mei o să te sperii de dracu. O să te sperii de dracu. Am multe droguri la pulă, poți să îi dai și lui Tatu. O să te sperii de dracu. Am multe droguri la pulă, o să îi dau și lui Tatu. O să te sperii de dracu. Am multe droguri la pulă, poți să îi dai și lui Tatu. Bine, am 400 de înghiuți, da, am voce spășitoare, strâvo, mă simt casa la. Nu sunt agitat, ai gura mare, pupă un shotgun. Nu te panica, fi pulă, spunem tot ce ai în plan. Punem tot ce ai în plan. Am vocea specială ca lui Salan, că sunt țigan. Nu te strica, vă că minți. Și nu mai vorbi pe dos, că o să te scăpăm de dinți. La Vanelli sunt și Lucifer. Fiți de proste, mă mușcă de fier. Toți o fac, dar toți sunt de la fel. Bat pula, nebune să faci și bani. Dar trebuie să știi să faci mai mult. Pun un pic pauză pentru că a zis o treabă care mie mi se pare relatable foarte tare. Toți o fac, dar toți o fac la fel. Cumva, da, din nou val al rap-ului în România, Rava mi se pare printre cei mai originali. Nu doar ca timbru, Rava dintre toți mi se pare că are un timbru mega special. Deci îl recunoști pe Rava dintr-o mie, unul la mână. Și doi la mână, stilul său. Gen, are un stil mega, nu știu, mulți se iau după el cumva. Mai tot văd artiști care se apucă de cântat și o fac în stilul lui. Cum o fac mulți după Ian, după Voodoo, la fel fac după Rava. Și asta e tare. E tare pentru el cumva că are un film mega original. Lucifer până acum, asta mi se pare mai mult freestyle cumva type ca și piesă, dar ok. Bine în ochii mei o să te sperii de dracu. O să te sperii de dracu. Am multe droguri la pulă, poți să îi dai și lui Tatu. O să te sperii de dracu. Am multe droguri la pulă, o să îi dau și lui Tatu. O să te sperii de dracu. Am multe droguri la pulă, poți să îi dai și lui Tatu. Piesa numărul 4, Champs-Élysées, împreună cu Asteca și DJ Sfera, produsă de către Maidan, Foreign Boys, de la Foreign Boys și Kulix. Ok, haideți să vedem.
Asteca pe album, frumos. Are niște nume mișto pe album, o să le descoperim piesă cu piesă, de-aia nu am luat de la început toate feat-urile. Dar până acum mi se pare 3 din 3, efectiv. Nu aș da skip la niciuna din astea 3 piese. Hai să vedem, sper că așa o să fie tot albumul. Ok. Ăsta e un fluier. Sună bine să Capo șanselize, fac banii repede. Brutal ca DMT, ai de pistolul PT. Capo șanselize, fac banii repede. Brutal ca DMT, ai de pistolul PT. Yo, yo, ai rupe te. Yo, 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 ai rupe te. Yo, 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 ai rupe te. Yo, yo, ai de pistolul PT. Sparge banii, cu țigania. African Somalia, mor pe Malia, mă fut în Armania. Fac ce băși în fete zanii pentru fania, pentru fania. Frații toți sunt nepătați și fără cazier. 5.000 pe o mână e brățara cartier. Mi-a zis că se schimbă, dar tot a rămas la fel. Când o să fac banul, mama îi ia colier. De-a jumătate că te-a cana unde mă duc. Asta face figur vergeală, mă vrea mai mult. E tatuată Rabanelli fix pe cur. 4-2-2-6 până mă bag în mormânt. Ca pe șanselize, fac banii repede. Brutal ca DMT, ai de pistolul PT. Ca pe șanselize, fac banii repede. Brutal ca DMT, ai de pistolul PT. Yo, yo, ai rupe te. Yo, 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 ai rupe te. Yo, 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 ai rupe te. Yo, yo, ai de pistolul PT. Ca pe șanselize, rupem pastilele. Trebuie să merg până la spital să-mi iau toate analizele. Asteca Lucifer, stăm cu toate reptilele. Sigma fie așa sun un șasim ca un tripă de meste. Pacit pe bide, zici că-i lese de un pur jur. Energia de ți-o dau, îți dă aripi gen vultur. Am cristal la gât, dar și-mi plămân de la un mugur. Dacă-mi ești dușman, îți doresc să-i jaculești prematur. Conduc rapid, vrea prin orașul meu. Sunt cu Ravanelli, în dreapta mea nu dăm rateu. Am toți banii într-o geantă cu imprimeu leve. Când ajung la locație, facem poze ca-n muzeu. Ca pe șanselize, fac banii repede. Brutal ca DMT. Bă, mă scuzați că pun pauză. A rupt Asteca, efectiv, a rupt Asteca. E o piesă superbă. Până acum e preferata mea. Cum s-au îmbinat cei doi pe piesa asta, e șmecheră de tot. Asteca, v-am mai spus în reacția la Luca Beats, Ninja. Cumva, nu știu, e ceva mega dubios. Credeți și voi dacă vi se pare la fel. Mi se pare dubios cumva, dar el pe feat-uri rupe mult mai rău decât în piesele lui, cel puțin în astea recente. Wow, cum a sunat Asteca pe Champs-Élysées. Bravo, felicitări pentru piesa asta. Pistolul PT, ca pe Champs-Élysées, fa banii repede. Brutal ca DMT, hai de pistolul PT. Yo, yo, hai rupe te. Yo, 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 hai rupe te. Yo, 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 hai rupe te. Yo, yo, hai de pistolul PT. DJ Sfera. Scratch-urile, hai. Frumos, rău de tot. 4 din 4. Frumos, frumos. Asta era produsă de către Culix și Maidan, da. Bine, rău de tot, băieți. Pe asta o bag și la favorite. Adică și primele trei mi-au plăcut, dar asta, asta e piesă pe care s-o ascult mai des. Frumos. Piesa numărul 5, Distant, împreună cu Dani Coca și Armin. Până acum, albumul ăsta promite multe. Efectiv, promite foarte multe și mă bucur. Let's go, Distant. Din nou Brigada 4226. Produs, stați așa că nu am văzut de către cine e produs și mă scuzați. Gorbi, ok, ok. Cred că aș fi auzit și producer tagul lui, dar cred. Gorbi, you going crazy. Da.
Pizdovesc că sunt distant, dar pot să trag. 4-2-2-6, toți doar cu gluga pe cap. Mai fumăm și scanc, frații stau și trag. Dau bucata că rup pe garda și te-am lăsat colbea. Sunt distant, dar pot să trag. 4-2-2-6, toți doar cu gluga pe cap. Mai fumăm și scanc, frații stau și trag. Dau bucata că rup pe garda și te-am lăsat culcat. Mine de seara de seara sunt căutat de Interpol. Mamă, ce nasol, până azi nu m-a gust de petrol. Nu mă găsești în oraș, mă găsești la subsol. Seara ies afară, spart toți banii, arunc pe sol. Ies din casă la o cioată, știi că fac aerosol. Aud un loc, antirează tot, deja tomor. Mă plac toate că... Bă, mă scuzați, pun pauză un pic. Tobele astea sunt aur. Gorbi, vreau să văd un How I Made It la distant. E superb. Deci ai dat niște tobe aici. Nu mai gust de petrol. Nu mă găsești în oraș, mă găsești la subsol. Seara ies afară, spart toți banii, arunc pe sol. Ies din casă la o cioată, știi că fac aerosol. Aud un loc, antirează tot, deja tomor. Mă plac toate că sunt plin de umor. Brigada 4-2-2-6 vă terorizează. Pizdovesc că sunt distant, dar pot să trag. 4-2-2-6, toți doar cu gluga pe cap. Eu aș face piesa asta imnul 4-2-2-6, efectiv. Are refrenul ăsta aur, ca și linie melodică. E aur. Cum s-a pupat cu beat-ul, s-a potrivit cu beat-ul genial. Deci, efectiv, aș asculta refrenul ăsta pe loop. Atât de bun. Atât de mult îmi place mie. Vezi că sunt distant, dar pot să trag. 4-2-2-6, toți doar cu gluga pe cap. Mai fumăm și scanc, frații stau și trag. Dau bucata că rup pe garda și te-am lăsat colbea. Sunt distant, dar pot să trag. 4-2-2-6, toți doar cu gluga pe cap. Mai fumăm și scanc, frații stau și trag. Dau bucata că rup pe garda și te-am lăsat culcat. Ies în cartier, mi-a prins cioata de dimineață. Ca frații cu geanta plină, mă așteaptă să ies în stradă. Am un sac plin, ne vedem odată și te încing. Ai studiul de fete, le prezinți una câte una. O să te bag când te prind, ia, ia. O să te bag când te prind, ia, ia. Nici măcar nu știi de unde vin, ia, ia. Eu te văd pe stradă și te prind, ia, ia. Pizdovesc că sunt distant, dar pot să trag. Cam prea scurtă partea lui Armin. Deci după astea două strofe pe care le-am auzit de la el doar, vreau un material de la Armin. Nu știu de ce nu am fost așa. Nu că nu am fost atent, că nu cred că am mai scos piese Armin până acum. Dar rupe. Și refrenul ăsta, bro, asta e până acum piesa albumului, efectiv. Și îmi place că nu e un vibe atât de trap. Are niște tobe atât de bune și e ceva diferit, e ceva diferit. Let's go, Rava. Stradă și te prind, ia, ia. Pizdovesc că sunt distant, dar pot să trag. 4-2-2-6, toți doar cu gluga pe cap. Mai fumăm și scanc, frații stau și trag. Dau bucata că rup pe garda și te-am lăsat colbea. Sunt distant, dar pot să trag. 4-2-2-6, toți doar cu gluga pe cap. Mai fumăm și scanc, frații stau și trag. Dau bucata că rup pe garda și te-am lăsat culcat. În cercul palmat, în timp pe asfalt. 4-2-2-6, îți tremură casa. Cuba, food truck, crup, altfel ce să fac? Food truck, cuba, crup, altfel ce să fac? Cu zdo sunt în față la unirii. Dacă ai nevoie de mine, mai bagă linii. Toți sunt oas cu tine și dispar ca musafirii. Pe bapul în gură, sunt aici cu vampirii. La versul ăla nu m-a spart cum a încheiat cu vampirii. Era o măsură lipsă, dacă nu mă înșel. Mă bagă linii. Toți sunt oas cu tine și dispar ca musafirii. Pe bapul în gură, sunt aici cu vampirii. Cadillac, yeah. Îmi place roșu, negru, mas, yeah. Timpul știi că banii fac, yeah. Ca pantalon la bancomat, yeah. Tot ce fac, yeah. Pizdovesc că sunt distant, dar pot să trag. 4-2-2-6, toți doar cu gluga pe cap. Mai fumăm și scanc, frații stau și trag, yeah. Dau bucata că rup pe garda și te-am lăsat colbea. Sunt distant,
dar pot să trag. 4-2-2-6, toți doar cu gluga pe cap. Mai fumăm și stranc, frații stau și trag. Dau bucata că rup pe garda și te-am lăsat culcat. Ok, trecem imediat la piesa numărul 6, dar vreau doar să spun atât. Felicitări Gorbi pentru beat-ul ăsta, pentru tobele astea, nu știu, m-am îndrăgostit de tobele astea. Efectiv, piesa numărul 6, Combinatorul cu Amulii, produsă de către Joey Crack și Gabriela probabil. Ok, nu mai pierdem timpul, Combinatorul, Amulii. Aș vrea atât de mult să fie o piesă tot în stilul ăsta, pentru că Amulii, după albumul Blindat, a dovedit 100% că poate să rupă un beat de genul. Deci, Combinatorul, let's go! Cum o faci, pula, vis de știi se-ntoarce față spate. Le are pe toate, tirfam de cald. Combin alcoolul, coca cu romul, ciobota romul, Combinatorul. Își mișcă curul, cum o faci, pula, vis de știi se-ntoarce față spate. Le are pe toate, tirfam de cald. Combin alcoolul, coca cu romul, ciobota romul, Combinatorul. Nu-mi dai bani, scot bun trad, scot o mie din bacoman. Fac bani murdar legal, pizdo știi că nu mă duci la niciun tribunal. Glocul e la plăjit, dau cap, rege și agmat, percent dau. Apar dau din întuneric, mă vede țipă isteric, totul la distanță d-un telefon. Dacă bății mei plin de petrol, nu vrei să ne vezi la semafor, frate, un prieten de decor. Urlăm toți din cor, la vanerii și amulii, în restul muelor. Își mișcă curul, cum o faci, pula-n vizbe și se-ntoarce față-spate. Le are pe toate, tirfam de cald. Combin alcoolul, coca cu romul, ciobota romul, Combinatorul. Își mișcă curul, cum o faci, pula-n vizbe și se-ntoarce față-spate. Le are pe toate, tirfam de cald. Combin alcoolul, coca cu romul, ciobota romul, Combinatorul. Rămân de men să cipă pierdul mărul 1. Puțin absent cu târfă care mișcă curul. Când apar cu oaie mei începe tyfonul. Am un dar, gol am bergenar, numărul 1. Trei pizi de pe mine, una spliff, una pastile. Alta toacă trage linie, frății ori cu mine, Ravanelli și mai cine. 4-2-2-6, poți să știe. Combinator, dar cum pe scenă nebunie. Băiatul face bani în armonie. Fus Combinator, dar cum pe scenă nebunie. Băiatul face bani în armonie. Își mișcă curul, cum o faci, pula-n vizbe și se-ntoarce față-spate. Le are pe toate, tirfam de cald. Combin alcoolul, coca cu romul, ciobota romul, Combinatorul. Își mișcă curul, cum o faci, pula-n vizbe și se-ntoarce față-spate. Le are pe toate, tirfam de cald. Combin alcoolul, coca cu romul, ciobota romul, Combinatorul. Ok, asta a fost piesa numărul 6, Combinatorul. Bă, nu a fost rea, dar nu pot să spun că se ridică la nivelul, nu știu, la Distant, de exemplu, sau Champs-Élysées. Pentru că mă așteptam cumva la altceva de la o piesă Rava și Amulii. Mai ales că tot zic treaba asta, că duo-ul ăsta are atâta potențial și... nu știu, nu știu ce să zic. S-a integrat foarte mișto în filmul albumului, dar nu... nu știu, nu e între hiturile lui, probabil, dar nu e un miss, nu e un miss cel puțin, asta nu pot să spun că e un miss, pentru că, uite, până acum, din ce îmi dau seama din astea 6 piese, că Rava a făcut foarte mișto refrenele, a făcut niște refrene foarte, foarte catchy. Combinatorul, deja după primul refren, când l-a cântat a doua oară, îl ține minte.
Deci este un punct foarte bun pentru Rava. Amulii nu mi s-a părut că a fost wow, dar Amulii nu mi s-a părut că a rupt sau ceva de genul. Nu pot să zic treaba asta. Piesa numărul 7, Gem împreună cu Dani Coca și Amulii. Let's go! Amulii, te rog eu frumos, hai aici să rupem. Produsă de către... Pârni. 4-2-6, ok. Patru-doi-doi-șase, pun totul ca la plan. Toți împreună o facem în clan. Oh yeah, yeah. Pun mine habar cine suntem noi și tot ce avem în plan. Oh yeah, pun totul ca la plan. Toți împreună o facem în clan. Oh yeah, pun mine habar cine suntem noi și tot ce avem în plan. Oh yeah. Curve nebune, slobozi după gene. O fost o noapte la rin și tot geme. Nu ești trepăre, ești o pistă, se teme. Ar fi mereu, ești plin de probleme. Fac bani mult, dar nu am vreo arfofere. Locul 1 trape, timpul să fac avere. Nu-mi place să fac ceea ce se cere. La fel cum nu suport gustul de bere. Campanii în club și dans sub o masă. Sau un vechi cu... Nici eu nu suport gustul de bere, nici eu. Deci, punct în plus. Păruna e groasă. Am învățat cum e viața, te lasă. Trebuie să dai și la fras pasă. Primul pas eu când pășesc. Patru blițuri am știu reușesc. Știi că e Nike, dai tancul în el. Frate mi-e mare, eu tancul rusesc. Pun totul ca la plan. Toți împreună o facem în clan. Oh yeah. Okay, pun mine habar cine suntem noi și tot ce avem în plan. Oh yeah. Pun totul ca la plan. Toți împreună o facem în clan. Oh yeah. Tu nine habar cine suntem noi și tot ce avem în plan. Oh yeah. Umblu, nu mă vei. Fac bani, fac tot ce nu crezi. Pide după mine care vor doar sex, ok. Umblu după mine, cred că vrea cocaine. Dacă stai din gură, merge peste ei. Ori dori șase, doar Bombay. Ba doar că pățână ăștia, ba polei. Pintele fac, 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 fac. Cât pot să trag, trag. E fac bine când trag din blan blant. Cocă gentela să las. Ia telefonul, sună. Te lăsăm fără dantură. Multe pachete s-adună. La sfârșit de săptămână. Oh yeah. Pun totul ca la plan. Toți împreună o facem în clan. Oh yeah. Tu nine habar cine suntem noi și tot ce avem în plan. Oh yeah. Pun totul ca la plan. Toți împreună o facem în clan. Oh yeah. Tu nine habar cine suntem noi și tot ce avem în plan. Oh yeah. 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 Amuli, let's go. Let's go. Yeah. Tu nici n-ai habar ce bucate care încă sunt golan. Bă, la festival, în orice club pe val, doar la cocar. Sunt un rockstar, când ce buc făi mari. Doar pe jos șampania, de-aia poate cu armania. Îmi frate, gata să stupe rana. Mă iubește panorama. Ce gândeam rival, fra. Îmi fac de cap și spar cu rava. Cu când pinge tava. Chia, ia. Pun totul ca la plan. Toți împreună o facem în clan. Oh, yeah. Tu nine habar cine suntem noi și tot ce avem în plan. Oh, yeah. Pun totul ca la plan. Toți împreună o facem în clan. Oh yeah. Tu nine habar cine suntem noi și tot ce avem în plan. Oh yeah. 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 Ok, deci asta a fost piesa numărul 7, Geme. O piesă mult mai bună decât Combinatorul. Bine, e și al vibe, sincer. Aici Amulii a rupt. Mi-a plăcut rău de tot, cred că dintre toți, cel mai mult de Amulii. Și la fel, fix ce vă spuneam de refrene. Deci pot să jur că toate refrenele de pe albumul ăsta o să fie în stilul ăsta. Foarte, foarte, nu știu, catchy. Foarte catchy, cu niște linii foarte bune. Geme a fost o piesă bună. Piesa numărul 8, Iagalo împreună cu Chilafonic. După ce Rava a sărit pe Teravista și a făcut o treabă superbă. Deci, cum am spus și acolo, pe Teravista, pe Trinidad, da? Pe piesa aia mi se pare că Rava a dat una dintre cele mai bune părți ale lui, ever. Hai să vedem ce a livrat și Chila pe Iagalo.
Let's Go, piesă produsă de către Expensive Bake, Rome și Duce 06, Deuce 06, nu știu. Let's Go, sunt hey. Trei băieți. Roll that gas. Drug bomb. Yeah. Pune mâna în fiză pulă și simte un shotgun. Sare bandă bam, 4-2-2-6, e clar. Fuga după căș, fuga după căș, yeah. Coxul în Adidas, 4 grame în Adidas, yeah. 4-2-2-6, sânge n-ară, în mână am Glock. 4 pizde, nu-s destule, banda nu e stop. Vreau să stea cu mine și cu frații mei în scăr de bloc. A văzut cum suntem, s-a speriat și și-a luat șoc. Rugam, rugam, mai pot să duc, yeah. A plătit spate să ocup, yeah. Sufletul e cald, dar se vede că eu am semne pe trup. Astea vor mai mult, le dau numai punct, yeah. Și o treabă dură ea să ține după mine să o fug. Multe dame panarame îmi îngenunchează în față, mă simt Belzebub. Cox nu mănânc, dar tot pot să cânt. Și tu ești mărunt, ăștia sunt pulă, dar îi fac să plâng. Drag bop, yeah. Pune mâna în viză. Beat-ul ăsta e superb, e superb beat-ul ăsta. Mi se pare că reacția de astăzi când ascult albumul, mă concentrez foarte mult pe beat-uri și nu știu dacă e neapărat de bine asta, dar sar în evidență cumva, dacă are sens. Dar și Rava din nou pe refrenul ăsta a rupt. E un vibe întreg albumul, deci dacă asculti cap-coadă până acum, intri într-un vibe atât de mișto pe care ți-l dă Rava și cu liniile astea mișto pe refren și cu versurile, dar și cu livrarea specifică a lui. Îmi place foarte mult că și îmbină mai multe stiluri. Blană. Și simte un shotgun. Sare banda bam, 4-2-2-6, e clar. Fuga după caș, fuga după caș, yeah. Coxul în Adidas, 4 grame în Adidas, yeah. Pune mâna în fiză pulă și simte un shotgun. Sare banda bam, 4-2-2-6, e clar. Fuga după caș, fuga după caș, yeah. Adidas, 4 grame în Adidas, yeah. 4-2-2-6, Killer House Gang, fă Lucifer Junior, are un Glock la pulă. Ești tu fără loc, vin cu toți de la bloc, parcă-i săptămâna fashion, fii ca balele la bo. Bagă bani, te pune curul fix pe pulă, avem un tank, babană, să-l pe fraier în baie. Tremură clubul, cum ne tremură curul, unii doar se horbească ca la faie coaie. Și să ne salte fără, dau o plată bună unui pentru gros direct în gură. Plouă cu petale, adică sunt gem palme. Dacă stric surf, frate, s-ar istea în tot sud. M-am lăs cu familia șmecher, doi lucifer, două bande. Mă durăm pe jos cu zdrențe, orice vrea să fuți am peste. Drag bomb, yeah. Pune mâna în fiză pulă și simte un shotgun, yeah. Sare banda bam, 4-2-2-6, e clar, yeah. Fuga după caș, fuga după caș, yeah. Coxul în Adidas, 4 grame în Adidas, yeah. Yeah. Pune mâna în fiză pulă și simte un shotgun, yeah. Sare banda bam, 4-2-2-6, e clar, yeah. Fuga după caș, fuga după caș, yeah. Coxul în Adidas, 4 grame în Adidas, yeah. Ok, deci Iagalo, una dintre preferatele mele, pentru că s-au îmbinat foarte bine și Rava și Killa pe beat-ul ăsta superb, după părerea mea. Următorul lucru mi-a plăcut foarte mult la strofa lui Killa, când a spus că sunt cu Lucifer Junior. Mi se pare, dacă de când Rava și-a luat acest alter ego, acest apelativ numit și anume Lucifer, știm că și Killa are și el o piesă Lucifer, lansată până în 2019, dacă nu mă înșel. Și mi-a plăcut cumva alăturarea asta, că sunt cu Lucifer Junior și am mai spus la un moment dat că suntem doi Lucifer, două bande, ceva de genul. Frumos, frumos. Mi s-a părut ca și cum
na, n-aș vrea să duc acolo neapărat, dar ca și cum e ucenicul și maestru, ceva de genul, adică Chila, care are deja o experiență, are o carieră în spate, și Rava, care e un fel de newcomer, s-ar putea și nu s-ar putea spune că deja a trecut un an de când a bubuit, dar mi-a plăcut foarte mult alăturarea asta între ei, foarte mult, și o piesă în top până acum. Deci am adăugat 3 în top. Ascultăm Ora Nouă de la Rava, Nane și Nosfe. Let's go. Joey Crack. Joey mă rupe mereu când ascult ceva de la el. Cred că cea mai recentă piesă de la Joey Crack a fost pe albumul de la... Nu, n-a fost pe Cordial. Nu mai știu. Nu contează oricum. Ora Nouă. A noua piesă. Let's go. Ok. Ok. Joey just murdered this shit. Paici de la ora nouă, cartier la mână, pică pe ea nu mai rouă. Afară plouă, sunete de tunete și vocea mea te rupe-n două. Sunete de tunete care încep de la nouă. Paici de la ora nouă, cartier la mână, pică pe ea nu mai rouă. Afară plouă, sunete de tunete și vocea mea te rupe-n două. Sunete de tunete care încep de la nou. Trag o linie de coca, dublă, triplă roca. Frații mei sunt dependenți, dar nimeni nu e moca. Uite-te cum sună, pizdă, stai mă, sună Luca. De fata ne caută ca să îi rupem buca. Rămân în cartier, și mâine la fel. Fără cazier, cu banda mea pulă e plină de fel. Paici de la ora nouă, cartier la mână, pică pe ea nu mai rouă. Afară plouă, sunete de tunete și vocea mea te rupe-n două. Sunete de tunete care încep de la nouă. Paici de la ora nouă, cartier la mână, pică pe ea nu mai rouă. Afară plouă, sunete de tunete și vocea mea te rupe-n două. Sunete de tunete care încep de la nouă. E ora nouă, sper că ai auzit lăchete. Zicei că e timpul tău, aia e ora veche. Cu puțin ghinion poate ajungi și pe la zeghe. Să-ți putem gagi ca să simtă pulă de șmecher. În cartiere oameni și sete de faimă. Distrență, dar pare o doamnă. Vezi că-i muiz, dar pare că-n coloană. Te prăduiește să-și cumpere o haină. Vă ascunde mai slobozon stern. Am pula fier, am limbajul de lemn. Ala fraier, tu zici că-s din trupa sistem. Am frați închiși, pă, de ce să mă tem? Paici de la ora nouă, cartier la mână, pică pe ea nu mai rouă. Afară plouă, sunete de tunete și vocea mea te rupe-n două. Sunete de tunete care încep de la nouă. Paici de la ora nouă, cartier la mână, pică pe ea nu mai rouă. Afară plouă, sunete de tunete și vocea mea te rupe-n două. Sunete de tunete care încep de la nouă. Bag marfa la pulă direct de pe laptop. Pe aici de la ora 9 rămân non-stop. Fum în legalize it, slide, pop, smoke. Din cap până în picioare tot food show. Muzica mea top, muzica ta flow. Costuma cu gândul la jumătate milion. Nu ești gigant, ești minion. Nici nu sar de pe tron, dar s-ai ca un avion. Sunt în gauaza ei până în colon. Bag ilegale, deși vind unde au pe cale galele. Fumesc cu kilogramele, manele pe nordul lui și în toate trendingurile. Nu suport fake-urile, număr în hiturile. Sunt infinite, bitch. Și mă simt ca tu șaiste. Gâtul mâinile aici. Îți dau muie în haște. Haide tu te fășaiște. Păi de la ora nouă. Giuleș Crângaș intră, dar știm piesa, așa că o să-i dăm skip. Ora nouă e un hit al albumului, No Cap. S-au completat perfect. La început am crezut că ascult un Sankey Leftover, pentru că îmi dădea fix vibe-ul producției lui Dem, producția lui Joey. Și cum a intrat Rava, efectiv, mi se părea că ascultă o piesă de pe Sankey. Dar cum a trecut totuși, e o piesă atât de bună pentru albumul ăsta. Nane s-a potrivit foarte bine, for real, Nane s-a potrivit superb. A cântat, a dat fix cum trebuia, după părerea mea, pe o piesă de genul. Și Nosfe era clar că o să se potrivească cu beat-ul ăsta. Nu făceam dubii, de cum am auzit cum începe Rava, eram clar Nosfe o să intre super pe piesa asta. La Nane mă gândeam că să nu se ducă neapărat în stilul ăla.
Bine, asta vorbesc strict din punctul meu de vedere, în care v-am mai spus că nu prea-mi place mie când la opera ne cântând mai subțire. Dar a intrat superb la ne pe piesa asta. Foril, e o piesă foarte bună. Deci până acum suntem la noua piesă, bine, plus Giuleș Cângaș, plus Urlă, 11 piese super, super bune. Deci Bulibașa se bate, nu știu neapărat în top albumul anului neapărat, dar în top 5, 100% cred că intră. Nu știu când o să vină topul, dacă vă întrebați. Aș vrea în weekendul ăsta, gen în duminică, așa aș vrea să-l pun, dar încă nu l-am făcut, gen, și e vineri acum. Plus că e Crăciunul, gen, s-ar putea să nu, dar săptămâna viitoare neapărat trebuie să apară, nu știu când va veni. Dar Bulibaș, sincer, Foril, eu l-aș pune undeva pe acolo. Hai să vedem Ravanelli împreună cu Rafo. Rafo care a scos EP-ul la Sic Întuneric Rău. Ok. Produsă de către... Nu mor banii, le dau jos molarii, că sunt Ravanelli. Marcu și că sunt Ravanelli. Okay. 4-5, nimic nu mai e clar. Trag de mine să nu pic în groapă iar. Ce să fac că n-am tare momentan. Las totul în spate și rămân până la final. Ai fost lângă, nu te... Rolex, Daytona, am port. Ți-am mai zis pe pati. Dar, dar, nu-mi dau sufletul. Oricât încerc zic nu. Cu frații mei tu. Combinații ca Badu. Moru creierul. Palpitații cu Coca tra prea mult. Lacrimile cu urmă. Le dau jos molarii, okay. Că sunt Ravanelli. Nu mor banii, le dau jos molarii, că sunt Ravanelli. Ca Marzu cu ai nu ponam, cum să nu ia la mișto. 2003, okay. Dacă te trimi la tactul, înseamnă stai dracu că dai că tosio. Genul de om, okay. Atunci când vine dracu, îl vezi din spate să face maro. Și sare din pulă la unul la altul, ăsta ba câtă ba joacă șotru. Okay. Ia dă-te mai așa, am ajuns la nuntă, mă salu cu Bulibașa. Dă-te mai așa, când se termină bairamul, mă descas, dau jos cămașa, dar nu dorm. Ia uite ce talent, bine. Pe bulane, dale don. Stau treaz toată noaptea, ăștia credeau că banii dorm. Dacă zic de săbi, înseamnă că au balison. Șmecheri o duc bine, fraierii dă ciudă mor. Sunt o mașină turată la maxi, deși ne mă-ntrece. Limita-i 30, fac 30 ori 3 și pui de la mine că 10. Masca pe față, mănușa pe mână, bă, coaie rece. Dale don cu Rava, urca fără să se aplece. Ia dă-te mai așa, am ajuns la nuntă, mă salu cu Bulibașa. Dă-te mai așa, când se termină bairamul, mă descas, dau jos cămașa, dar nu dorm. Ia uite ce talent, pe bulane, dale don. Stau treaz toată noaptea, ăștia credeau că banii dorm. Șmecheri o duc bine, fraierii dă ciudă mor. Superb, superb. E unul dintre unul dintre cele mai mari plot twist-uri dintr-un album ever pe care le-am pentru o reacție. La modul de când a început piesa și am auzit beat-ul de drill, o chestie pe care s-ar putea să devină enervantă că, pentru voi că auziți, mamă, iar ăsta o să zică că nu-i place drill-ul. Dar gen Foril, am auzit beat-ul de drill și am zis nu o să-mi placă. Și cumva chiar nu mi-a plăcut, gen cum a dat Rava, nu mi s-a părut wow.
Vă zic, mi s-a părut Caterinca, mi s-a părut ok. La fel ca la Terra Vista cu Moscova. Mi se pare că s-a integrat în filmul albumului, dar nu m-a spart la modul, wow, băi, ești nebun. Dar că, și mă gândeam, mamă, vine și Rafa, nici Rafa nu o să-mi placă neapărat. Dar când a intrat Rafa s-a schimbat totul, efectiv. Deci Rafa pe piesa asta a dominat. Și îmi pare rău Rafa, gen, dar pe piesa asta Rafa a rupt tot. A rupt și pe flow-uri, și pe livrare, și pe lirică. Duma aia că mă duc la nuntă și mă salut cu Bulibașa, ești nebun la cap. Cumva ca un shout-out pentru Rafa. Tare rău de tot. Un lucru care, nu știu dacă zic că îmi place neapărat la albumul ăsta, e faptul că are, bă, mult prea multe feat-uri. Și uite, încă o piesă trup împreună cu Dani Coca, Armin și Ravizval, adică din nou brigada 4226, dar nu știu cum să explic neapărat, nu mă deranjează, dar parcă aș fi văzut și pe altcineva pe el, probabil. Dar până acum 12 piese, la Ravanelli aș pune jumate, n-aș pune toată piesa, dar bombă. Trupul. Hai să vedem. 13 grame, ok. Patru, doi, doi, șase. Își mișcă trupul, zic că vă dublu, zic că-mi dau duhul. Își mișcă trupul, zic că vă dublu, zic că-mi dau duhul. Nu vreau decât să fiu famous trip, ca asta-mi fă Vegas și Polo G. De mult pe stradă, joc ăsta sunt G. Seară de seară ne dormiți cu frați. Suntem real, face și cu combinații. Piste pe mine care de rucaci. Ea nu mă lasă și mă apucă draci. Eu stau cu o curvă că și-o suge prost. Chica mi-o suge bine, n-are rost. Se crede modern, dar plânge după fost. Știu că mă vreau, m-a pierdut, totu-i lost. Eu stau cu o curvă că și-o suge prost. Chica mi-o suge bine, n-are rost. Se crede modern, dar plânge după fost. Știu că mă vreau, m-a pierdut, totu-i lost. Mereu cu banda clar, pizdei și gramele pe cântar. Aprind o rachetă fenomenal, 4-2-2-6 te mâncă în canibar. Mereu cu banda clar, pizdei și gramele pe cântar. Aprind o rachetă fenomenal, 4-2-2-6 te mâncă în canibar. Își mișcă trupul, zic că vă dublu, zic că-mi dau duhul. Își mișcă trupul, zic că vă dublu, zic că-mi dau duhul. Intr-un bando, sună telefonul, mergem să mâncăm, ne salută patronul. Lași pagă la masă pentru tot salonul, iar vorbești pe dos, te rog, ușor cu tonul. Nu discutăm prețul, comandă din Berceni în centru. Sună placul, conectăm curentul, faci plata să cunoști curentul. 50 de zile alerg cu golani, 50 de zile tragem la Bayram. Ca din țară, băgăm hașiș cu aeran, am talent numai la minții și fă cu bani. 50 de zile alerg cu golani, 50 de zile tragem la Bayram. Ca din țară, băgăm hașiș cu aeran, am talent numai la minții și fă cu bani. Mereu cu banda clar. Dacă e vreun lucru pe care să-l zic pentru albumul ăsta, îți mulțumesc frumos, Rava, că datorită albumului Bulibașă l-am descoperit pe Armin. Foarte, foarte frumos. Efectiv, Armin, v-am spus, aș vrea să ascult un material de la el după feat-urile de pe albumul ăsta. Dar, oricum, Bulibașă e tare rău de tot. Pizdei și gramele pe cântar. Aprind o rachetă fenomenal, 4-2-2-6 te mâncă în canibar. Mereu cu banda clar. Pizdei și gramele pe cântar. Aprind o rachetă fenomenal, 4-2-2-6 te mâncă în canibar. Își mișcă trupul, zic că vă dublu, zic că-mi dau duhul. Își mișcă trupul, zic că vă dublu, zic că-mi dau duhul. Încep să-mi vizual, fra. Banda, banda, banda mea. Glock-ul și familia, praful și cățeaua. Oxy când știu că nu mai pot să dorm. Rănile astea mi le nec în alcool. Cu lucii la masă gândul la petrol. Venim din stradă, de-aia avem control. O să distrugi, știu că vrea iar. Pe lună, lună, fac lună iar. Banda spate ce care iar. Nu-i las de ce scrie în dosar. Rugăm cu tempuri pe afară. Cioc cu minici din bandă. De toate când
se lasă seară. Avem și pe-a ta, e o penală. Mereu cu banda clar. Pizdei și gramele pe cântar. Aprind o rachetă fenomenal. 4-2-2-6 te mâncă în canibal. Mereu cu banda clar. Pizdei și gramele pe cântar. Aprind o rachetă fenomenal. 4-2-2-6 te mâncă în canibal. Își mișcă trupul. Simt că văd dublu. Știi când dau duhul. Își mișcă trupul. Simt că văd dublu. Știi când dau duhul. Vreau să văd ceva. Jocăta sunt G. Seară de zi când dau duhul. Gramele pe cântar. E singura piesă de pe album momentan pe care Rava n-a dat nicio strofă. A dat numai refrenul. Că nu ții minte să fie ascultat vreo strofă de la Rava. Și de asta am dat un pic în spate. Dar nu am ascultat o strofă de la el. Asta mi se pare piesă de vibe și de stare, gen Ravizval, nu știu ce să zic, nu m-a spart așa de rău. Mi se pare să o asculți efectiv, să, când curge tot albumul, nu mă deranjează dacă ar intra trupul. Dar nu i-aș da eu play, înțelegeți ce zic? Nu i-aș da eu play în casă. Oricum, e ok. Akana Janes am ascultat, avem și reacție pe canal. Dacă vreți, intrați pe canal să o vedeți. Clica am ascultat-o fără să fac reacție și n-a fost rea, gen, mi-a plăcut, dar trecem la outro, Pistol de sânge jegos. Încă de când am văzut tracklist-ul albumului, am zis, eram la modul, de ce? De ce pentru un outro să alegi titlul ăsta atât de slab? Gen, mi se pare un titlu slab rău de tot, fără niciun mișto, Pistol de sânge jegos, dar poate piesa superbă. Poate piesa superbă și ridică treaba asta. Bine, asta e după părerea mea. Poate pe voi v-a spart Pistol de sânge jegos. Mi se pare cam... Hai să vedem. Ok. Când e de scandal, sare brigada. Te dai și mă jur pe mama. Sânge, uită-te, katana sau lama, icoana. Vreau să mă ardă, dar am clar. Cristal în asca de jos. Mamul fădă de-n slobos. Bula pizdon are rost. Sânge jegos. Cristal în asca de jos. Bag mult fădări de-n slobos. Pula pizdon are rost. Pistol de sânge jegos. De ce și după reacția la Terra Vista și după reacția la Bulibașe mi-e între niciun glos nu doare că dragostea, nu înțeleg. Asta a fost albumul Bulibașe. Broșilor. Okay. Hai să-i dăm un pic așa. Pentru că așa e mai frumos. Asta a fost albumul Bulibașe de la Rava. Un album superb. For real, gen, de la început până la final. Nu m-a scos din filmul lui. Are niște hituri, niște piese care 100% vă spun de acum că vor face niște stream-uri blană și vă spun de acum care sunt. Deci va fi distant, nu stăm la discuții, cred că și Champs-Élysées se va duce bine. Iagalo probabil, nu sunt sigur, dar Ora Nouă mai mult ca sigur. Astea 4 piese. Și nu doar că le-am dat eu like, dar mi se pare că au și potențialul ăla de hit, pentru că mie mi-a plăcut tot albumul, cap-coadă. Dar astea 4 mi se pare că sunt cele mai bune, gen.
În afară, adică dacă ar fi să fac un top 3 sau un top 5 de pe album, aș pune și din cele lansate Giuleș Crângaș, bineînțeles, pentru că e o piesă foarte bună. Aș pune Giuleș Crângaș, astea 4 piese. Și genul ăsta ar fi top 5, foril, gen. Bulibașă, Rava, ăsta va fi clasicul tău, foril, le zic de pe acum, ăsta va fi clasicul tău. Și mi se pare că peste, nu știu, peste 3-4 ani, când îți va intra o piesă de pe Bulibașa în mașină sau când, în căști, când mergi pe stradă, o să fii gen, mamă, frate, ce nostalgie. Cred că așa o să-l simtă lumea, pentru că o să fie un album clasic, așa, pur și simplu așa-l văd. O să-ți amintească de perioada asta și de tot. Și mulțumim frumos de cadou, pentru că voi vedeți asta de ajun, mâine Crăciunul. Frumos cadou, voi Rava. Albumul de la mine primește un 9.50 probabil din 10 pentru niște lucruri care nu mi-au plăcut atât de mult, și anume de pe piesa, stați să-mi amintesc, bine, Combinatorul cumva, deși v-am spus, se integrează în filmul albumului, dar nu e printre preferatele mele neapărat de pe album. Cred că de pe piesa Trupul Ravizval, Acana Janes n-a fost rea, dar nu știu. Clica mi s-a părut un pic și prea scurtă, sincer, dar direcția beat-urilor, direcția producției acestui album e incredibilă. Cover-ul, n-am vorbit de cover, cover-ul mă sparge la fel. Încă un potențial pentru care o să devină un clasic. Că ții minte cover-ul ăsta, bro. Ții minte cover-ul ăsta și la feat-uri aș mai fi lucrat un pic, poate aș mai fi, nu știu, aș mai fi adus pe cineva pe albumul ăsta. A fost foarte mult 4226, ceea ce e bine pentru că își pune în lumină și frații lui, care au dovedit că pot foarte frumos. Armin, încă o dată zic, un proiect Armin, vreau un proiect Armin, un EP, ceva, un material, o piesă, vă rog frumos. Mi-a plăcut că și-a adus artiștii cu care am mai colaborat și în trecut, în speță Kila, în speță Asteca, Amuli, și că a colaborat și cu Nane și cu Nosfe. Foarte, foarte nice. Ăsta a fost albumul Bulibașe și m-am mirat încă un lucru, m-am mirat că n-am văzut nicio piesă produsă de către Dem. Am văzut două piese produse de către Pârnii, la outro mi-am dat seama că era Pârnii până să dau click, pentru că am auzit niște chitări la început și am zis, ok, ăsta e Pârnii Soto, dar am vrut să verific, Pârnii și, stați că trebuie să dăm creditele până la final, și Osaia. Ați făcut o treabă incredibilă pe ultima piesă și a avut vibe-ul de outro, asta a fost foarte bine, că a avut un vibe de outro foarte bun. Per total, da, cred că un 9.50 nota potrivită pentru albumul Bulibașă. O să mi-l salvez și eu în playlist, o să-l mai ascult mâine plec acasă la e-mail de Crăciun, de sărbători. Pe tren am ce asculta, dau play la tot albumul Bulibașă și cam asta a fost reacția, guys. Scrieți-mi în comentarii piesa voastră preferată de pe album, ce note ați da albumului, cum vi s-a părut reacția și tot. Ce vă vine în cap, crește și algoritmul, mergeți și streamuiți, aveți link în descriere în caz că n-ați ascultat până acum Bulibașă. Mergeți în linkul din descriere, dați un stream la Rava la Bulibașă, let's go. Și dacă v-a plăcut clipul, nu uitați să lăsați un like clipului, follow pe Insta la Pum pe Muzică Radu Necula, subscribe canalului pentru următoarele clipuri ce vor urma. Și nu uitați ca de fiecare dată strada e fulimea nu doarme, eu am fost Radu, ciao!